Cum am putea pregăti diminețile în așa fel încât cei mici să nu spună nu mai vreau la grădiniță sau la școală și noi să nu le mai spunem că dacă n-ai ieșit din casă acum sau în două minute, nu te mai scot în parc toată săptămâna. E adevărat, în cele mai multe case cu copii, dimineața este alarmă de incendiu. Da. Sună ceasul și aleargă fiecare de la bucătărie, la baie, în șifonier. Părinții insistă, dă-te jos din pat, hai odată, hai îmbracă-te, hai la micul dejun, hai. Și invariabil, cei mai mulți părinți ies pe ușă mai târziu decât și-ar fi dorit. Și nu e doar despre ora la care trebuie să ajungă copilul la grădiniță sau la școală, ci este și despre ora la care părintele trebuie să ajungă la serviciu. Și uite așa, deși este abia dimineață, în momentul în care copilul și părintele au ieșit pe ușă, nervii amândurora sunt deja întinși la maxim. Cam ăsta e adevărul. Și abia 8 dimineața, nici măcar 7 și jumătate. Cum ne putem aștepta ca restul zilei să decurgă lin, echilibrat, în momentul în care totul a început așa, într-o luptă și într-o alarmă? Dă click pe linkul din descriere și înscrie-te la webinarul 4 pași ca să calmezi nervii tăi și ai copilului. Ce să faci când îți vine să urli, să ameninți sau chiar să lovești?